Să muncim mult, ori să muncim cu cap. Să economisim, ori să risipim. Să ne implicăm, ori să așteptăm. Noi alegem, împreună, la emisiunea Alternative, în fiecare săptămână la televiziunea ta. Alternative, idei bune pentru o viață prosperă. A renunțat la exportul de cereale în favoarea livezelor de măr și cireș. Este vorba despre Aleona Mandati, o femeie de afaceri din satul Domulgeni, raionul Florești. Domeniul de activitate, producerea și exportul fructelor. A investit 50 de milioane de lei în cele 45 de hectare de livadă, frigider, linie de sortare și ambalare a fructelor. Un măr ca să ajungă pe rafturile din supermarket, iată așa cum le vedeți împachetate, în alveoli, în lăz, este nevoie în primul rând de a face calitate, ceea ce pornește din livadă. În anul 2014, Federația Rusă a interzis importul de mere din țara noastră. Aleona Mandati a fost printre primii fermieri care a reușit să exporte mărul moldovenesc pe piața Uniunii Europene. Trendul este păstrat și astăzi. Dacă ai investit în procesare, ulterioară, mă refer în special la linie de sortare, fiindcă practic toți producătorii astăzi în Republica Moldova de mere, toți au frigidere, practic toți. Dar linii de sortare sunt mai puține. Dar de ce mergem? În fiecare an investițiile se fac și este inevitabil deja ca să vinzi mărul necalibrat și nesortat. În primul rând, cumpărătorii care vin, iată, în acest an, când avem un deficit de mere pe piața europeană din cauza condițiilor climaterice, statistica a dat cifrele că este o reducere de roadă de 40%, este pentru prima oară când în Republica Moldova au venit cumpărători precum sunt din Belgia, din Germania și solicită livrarea pe piețele lor. Deja noi prezentându-ne mai mulți ani la expoziții, ei au înțeles că putem face și noi și nu mai rău, cu atât mai mult că deja avem soiurile care sunt foarte întrebate pe piața europeană. Iată aici soiul dat care îl vedeți este Gala, este un soi care se produce în Republica Moldova de vreo 7-8 ani, așa mai insistent, și este unul din cel mai preferat în top de vânzări. Atât pe piața din vest cât și pe cea din est. Noi mai avem, iată, la frigider, după cum vedeți, deja astăzi s-a calibrat, o mașină este gata pentru export. Să ne apropiem, sunt merele Fuji. Iată, vedeți, aici e procesul final, deja paleții, merele sunt împaletate și gata pentru încărcat în camioane și a plecat. Aceste mere sunt un soi nou de Fuji, care în piața europeană noi vom putea cu el concura foarte mult cu celelalte țări. Fiindcă, chiar și cu Italia și cu Spania. Este un măr preferat, în special în țările, deci, cum am zis, Spania, fiindcă este un măr foarte crocant, dulce și are o perioadă de păstrare foarte îndelungată, practic până la merele din sezonul nou. Aceste mere, ele au o problemă, deci de fapt culoare, intensitatea culorii. În țările europene fac o culoare mai diminuată, iar la noi, în special în partea de nord a țării noastre, culoarea este mult mai intensificată și deci și ele sunt solicitate foarte mult pe piața europeană. La o expoziție în anul 2015, când am participat la expoziție din Berlin, chiar acei italieni s-au apropiat și ne-au spus, iată, cu merele Fuji, voi o să ne faceți nouă o concurență mare. Antreprenoarea spune că succesul oricărei afaceri constă în investiții, în primul rând în cunoștințe, în al doilea în tehnologii pentru obținerea calității. Așadar, în acest an, alături de alți fermieri din zonă, Mandati a investit 230.000 de euro pentru o linie de sortare și ambalare.
Este o linie modernă care sortează, dar mai întâi noi facem procesul de spălare a merelor. Iată, vedeți însăși procesul, merele se acufundă și după aceea ele ies aici în lentă. Iată, deja aici merele ies din apă. De ce este foarte important ca linia de sortare să fie pe apă? Merele nu se lovesc și sigur că partea estetică, ele se spală și ele nu se lovesc și ele merg mai departe. Iată tot procesul linii, tot ce ține de linii este echipat cu rezină foarte moale, acest elastic. Cel mai important este ca merele să nu se lovească între ele, să nu se deterioreze. Mai departe, vedeți aici avem procesul unde, dacă mai rămân resturile vegetale pentru mere în timpul culesului, ele se separă și ies pe aici. Deja merele trec prin ventilatoare, unde ele sunt uscate și intră în faza, în cea mai important ce avem aici, creierul linii de sortare, unde ele deja computatorul le selectează care și merge fiecare în căsuța ei, după calibru. Fiindcă noi avem aici, iată, 8 linii de ieșire, după cum se vede, și este programat. Iată, vedeți aici, fiecare linie se programează ce calibru avem. Iată, la prima ieșire iese calibru mai mic de 50, la a doua 62, pe urmă 62-75. Deci fiecare linie este programată, fiecare ieșire, mai bine zis, este programată să iasă calibrul său. Este una din linii moderne, sigur că este foarte costisitoare. În linie de sortare, investiția ne-a costat 230.000 de euro, fiindcă noi am luat, vedeți, una din cele mai performante cu cântar. Iată, în cazul de față se vede aici. Noi acum împachetăm, ambalăm și trimitem merele rețele de magazine. Și este foarte important ca fiecare ladă să aibă cântarul ei, deci 15 kg. În cazul de față, acestea merg pe piața Rusiei, dar noi avem diferite piețe de desfacere. De fapt, noi lucrăm cu cumpărătorii noștri care preponderent fiecare cu piața lui. Am exportat și în România, chiar și în Irak, și în Bangladesh. Sigur că cel mai mult totuși merg merele acum în Rusia. Și după cum vedeți, mai departe, procesul continuă, merele, lezele pline iese și se depozitează pe paleți. Ceva de unui mandat să schimbe o astfel de afaceri? Știți, mai dificil este ca să iei o decizie pentru a face un astfel de business care nu este la prima vedere, dar și în general simplu pentru o femeie. Dar oricum noi am angajat din start consultanți italieni, am procurat chiar și copaci din Italia. Procesul tehnologic timp de 5-6 ani ne-au învățat italienii și sigur că acum noi deja am depășit etapa de consultanți cu italienii. Lucrăm singuri, am studiat, am investit în cunoștință și acum ne bucurăm de rezultate. Dorința de a planta o livadă i-a venit după ce a vizitat livezele și podgoriile din Italia. A fost, cred că de start, o ambiție mai mult pur personală de ce italienii pot, iar noi nu putem. În Republica Moldova era așa agricultură tradițională, când veneau oamenii, da, cu grupuri, curățau livezele. Acum dumneavoastră folosiți tehnologiile performante, folosiți cunoștințele pe care le-ați căpătat peste hotare și nu doar vă consultați. Deci, în viitorul apropiat, fermierii nu vor mai avea nevoie de așa de mulți angajați, da? Până la urmă, tehnica își spune cuvântul.
tehnica își spune cuvântul, dar oricum livezele de tip modern, un hectar are nevoie de capacitatea circa 2-3 persoane pentru a lucra permanent, fiindcă aceste tipuri de livezi necesită lucru manual adăugător, fiindcă noi permanent avem de legat ramuri, deci dacă dorim să respectăm tot procesul tehnologic. Sunt și unele operații care se fac manual atunci când la rădăcini mai cresc, iată cum sunt puieții, da? Cum vedeți în cazul de față. Noi stropim cu erbicid, dar nu este destul și la urmea urmei noi nici nu vrem să ajungem și să facem atât de multe stropituri cu erbicide, fiindcă oricum influențează la capacitățile, caracteristicile gustative ale merelor. Aici vedeți prioritatea acestei livezi, fiindcă aici nu avem copaci cu vigoritate mare și este mai ușor de cules. Atunci când noi plătim oamenilor pentru munca care o depun, la preț să punem la cantitatea de mere culese, este un rezultat din așa livezi și alt rezultat în livezele simple care erau pe timpurile sovietice. Dar deja au ajuns practic producătorii noștri, cred eu că 90% la concluzia că este mai bine să plantezi 10 hectare de levadă superintensivă decât 100 de hectare de levadă de tip sovietic. Care este capacitatea, roada mai exact, a unui pom? A unui copac, iată, Da. noi obținem de pe așa un copac 30 de kilograme. Da. Cred că ca să înțelegi este bine ca să vizitezi și să filmezi livada când este plină cu roadă, așa că am să vă invit și la vară. Avem, de fapt, și fotografii. Da, asta este capacitatea, dar pentru asta, sigur că acest copac, până la urmă, copacul este un organism viu, ca și omul. Pentru ca să obții roadă, trebuie să-i dai hrană și apă. Cu apă noi suntem destulați, noi avem deci diferite tensiometri, după care și verificăm capacitatea, fiindcă surplusul de apă este la fel periculos cum și insuficiența de apă la copac. Este foarte important cât îngrășăminte administrăm. Pentru asta noi facem în fiecare an analiza solului și la circa 2-3 ani facem și analiza frunzelor, care nouă ne dă posibilitate ca să înțelegem cât s-a epuizat din îngrășămintele, precum sunt azotul, fosforul, caliu, zinc, magneziu, deci și celelalte microelemente, fiindcă noi în fiecare an trebuie să le compensăm. Sigur că iarăși aici, supradozarea microelementelor și a elementelor de bază, la fel este un lucru negativ pentru copaci. De ce este nevoie de lucrat atent anume cu analizele, care analizele făcându-le sunt deja laboratoare și în Republica Moldova. Noi în toți acești ani trimiteam la analiză în Italia, eram mai siguri, pentru că primeam rezultatele mai veridice. De fapt, plantarea unei livezi de așa tip trebuie să înceapă în primul și în primul rând cu analiza solului, fiindcă nu toate solurile corespund și permit ca să fie plantați copaci de fructe. În prezent este șefa unui colectiv de peste 60 de angajați. Avem circa 60 de angajați, de fapt preponderent femei, ducem o lipsă de bărbați. Așa că dăm anunț acum dacă sunt bărbați care mai doresc să se angajeze. Oamenii câștigă foarte bine, sunt mulțumiți, fiindcă salariul, în dependență de volumul de lucru, iar ceea ce pentru perioada de septembrie-octombrie, fiindcă am avut și culesul merelor în Levadă, oamenii au primit circa 90.000 de lei lunar. Perioada deja când se termină culesul, oamenii vor avea, după volumele cum calibrăm și sortăm, circa 6-7.000 de lei. Este vreo diferență? Ați fost psihotare? A fost, dar tot mai bine acasă. De ce?
E mai aproape de familie, mai aproape de copii. Ce să vă spun? Cum apreciați pe doamna Mandati în calitate de șef? Cum îi să lucrezi cu o femeie șef? Foarte bine. De ce? Pentru că, în primul rând, este ca o mamă. Noi ne-am deprins, de-amul cu dumneavoastră. Dumneavoastră știe toate caracterele noastre. Psihotar, acum am venit la lucru, îmi place foarte bine și lucrăm. Schimbat higienic, plătit ne plătești, lunarnic, rapidul, lucrăm aici pe loc. Normal așa. Când nu avem în sat, începe în străinătate, începe în alte părți. Pe lângă tehnologia de sortare, ambițioasa businesswoman a construit și un frigider de păstrare a fructelor, care a costat-o peste 1.000.000 de euro. Că vă dați seama, un frigider de 1700 de tone, cu așa hală, investiția este de circa 1.100.000 de euro. Acum am depus documentele la subvenționare, suntem în etapa de așteptare a verificării investițiilor, de a primi acești bani, de a rambursa creditele, fiindcă noi aici am beneficiat de grant în valoare de $350.000. Avem o capacitate de păstrare a merelor de circa 1.000 de tone. Diferite. Aici camerele avem mai mici decât în frigiderul mic, pentru a depozita soiuri care sunt mai puține, care avem în cantitate. Iată, vedeți, aceasta este o cameră plină. Deja noi atragem foarte mare atenție atunci când depozităm merele la frigider, ca să intrăm în calitatea merelor, pe urmă, ca să nu avem întrebări la calitate. Tratăm merele cu un preparat care îl vinde compania americană. De fapt, este bazat pe etilen, care deci nu permit mai departe procesul de coacere a merelor în frigider. Este foarte important ca atunci când depozităm și umplem o cameră cu mere, ca să nu depășim timpul de 4-5 zile lucrătoare. Atunci noi vom avea siguranță că vom putea depozita circa 8, 9, 10 luni merele și vor fi de o calitate înaltă. La fel, noi putem depozita și prunele. În acest an noi am depozitat prune, le-am păstrat circa timp de 3 luni. Sigur că atunci prunele este o diferență de preț când le vinzi deja mai târziu din frigider. Iată, de aici, dacă vedeți, este unul din membrii cooperativii noastre, de aici din Florești, care a depozitat mere în frigider și acum ambalează merele pentru vânzări. Și iată, aici deja vedem o altă ambalare decât cea modernă. Este o ambalare simplă, cum se făcea și pe timpurile mai de demult, dar cumpărătorul însăși a clientului a fost solicitarea lui ca să le livreze în lăs, fiindcă merge pentru o categorie de cumpărători, cum sunt închisorile, cum sunt altceva în Federația Rusă, și este necesar și destul, anume așa ambalare. Вы водитель? Так из Молдавии? Из Беларуси? Машина из Беларуси, да? И сейчас будете грузиться обратно яблоками. И куда дальше? Москва. Москва? Ну, понятно. Москва есть Москва. După ce Aliona Mandati a reușit să muște din mărul succesului, investind în livadă și tehnologii de păstrare și ambalare a fructelor, ea vine și cu unele recomandări pentru tinerii fermieri, care sunt la început de cale. Eu de exemplu, aș recomanda, chiar vorbeam zilele recente, că este foarte bine ca proiectele, iată, de asistență tehnică, care sunt lansate acum în Republica Moldova, finanțate de către banii europeni, să înceapă aceste traininguri și să aducă cunoștințele, în special pe băncile de studii a studenților, fiindcă eu știu concret, fiindcă eu am un nepot care este student la pomicultură și din spusele lui am înțeles că doar din grupul de 20 de studenți, doar 6 se gândesc să rămână în Republica Moldova.
În rest, ceilalți nu văd un viitor. Și anume, aceasta vorbește despre lipsa cunoștințelor în domeniu, ce proiecte sunt de finanțare. Doar noi, în Republica Moldova, avem două probleme mari. Accesul la resursele financiare și costul lor. Este o problemă pentru tinerii începători care nu cunosc proiectele care sunt, pentru că tinerii sunt bine un pic mai distrați de la început, oricum înțelepciunea vine cu timpul și nu se angajează ca să gândească mai mult la un viitor. Zic aici de ce, fiindcă sunt din start demotivați, fiindcă când merg la o bancă ca să acceseze resurse, nu dispun de gaj. Prima întrebare, ce este? Iată, aici este nevoie de mai conlucrat, chiar și la nivel de guvern. Sunt fondurile de asigurare, de exemplu, cum ar fi de preluat experiența de la români, care lucrează foarte mult. Agricultoarea spune că nu se va opri doar la producerea și exportul fructelor. Ea își propune să facă investiții și în procesarea lor, mai exact în producerea sucurilor, care, potrivit ei, la fel vor duce faima țării și întreprinderii sale atât pe piața internă, cât și pe cea externă.